Și apoi, dintr-o dată, cu câțiva pumni de nisip, s-a făcut trupul tău. Apoi începea un război al scărilor lungi, atât de multe cât nu puteau fi urcate la cer. În vis, am putea găsi strălucirea rece, care ne dăltuiește și se desparte de noi. Credeam tot ce-ți spuneam despre moarte și trupul meu ars pradă vântului nopții. Acum nu mai vreau. Te-am chinuit destul. Plângeai în hohote de când îți spuneam cum pot ispăși. Îți jur, suntem nemuritori, deși am văzut totul cum nemurirea ne putem atinge unul pe altul. Dar nici aceste cuvinte nu vor fi spuse vreodată. Numai iluzia lor, indiferentă, ne împinge unul spre celălalt. După ce fiecare cuvânt va fi numărat și nu va mai fi.